Amin. Azi 2 iunie am invitat-o pe Rodica pe la mine, a fost drăguță și a venit. 2 iulie. Și uite, arată bine gagica. E nefutută săraca, ce să-i face. Dar cu cine vorbești? Eu. Din Flor până la Dărăști, mai bine îmi băgam un băț în pur, dar am venit să-l văd pe acest vechi prieten de muncă, care arată ca un cadavru al necu. Am 43 de kg. Și nu cât? 43 de kg am. Da. Și uite în ce hal. Și mi se rupe sufletul. Da. Bine. Hai, sănătate multă, pa. Ce putere am. Astăzi, 10 iunie, a venit Berică pe la mine, dar îmi pare foarte rău în halul în care este.